Bună ziua, dragi elevi, și bine ați venit alături de mine la o nouă lecție de limba română. Astăzi vom vorbi despre compunere ca mijloc intern de îmbogățirea vocabularului, mai exact despre compunerea prin alăturare. Vă propun să învățăm jucându-ne cu niște piese de puzzle. Cerința este să potrivim piesele de puzzle pentru a obține cuvinte noi prin compunere. Puneți pe pauză prezentarea până când veți rezolva exercițiul. Bravo! Ați rezolvat corect sarcina de lucru. Unul dintre cuvintele pe care le-ați putut forma combinând cuvintele date este prepoziția compusă de către. Observăm că două cuvinte, de și către, formează împreună un nou cuvânt. Mai observăm că termenii cuvântului compus obținut apar cu blank, adică au spațiu între ei. Un alt cuvânt pe care l-ați putut forma combinând cuvintele date este cuvântul cu minte. Acesta s-a format alăturându-se două cuvinte, cu și minte. Observăm că în acest caz termenii cuvântului obținut s-au alipit. Următorul cuvânt format prin compunere este pronumele nehotărât oricare. Cuvintele ori și care formează împreună un nou cuvânt, oricare. Și termenii acestui cuvânt, obținut prin compunere, s-au alipit, adică s-au sudat. Cuvintele după și amiază formează împreună un cuvânt compus după amiază. Termenii cuvântului compus obținut sunt legați, după cum vedeți, cu cratimă. Haideți să ne amintim acum ce am învățat într-o lecție anterioară referitoare la compunere. Ajutând la formarea unor cuvinte noi, compunerea este un mijloc de îmbogățire a vocabularului. Prin intermediul ei, se formează cuvinte noi, unind, alăturând sau abreviind doi sau mai mulți termeni diferiți. De cele mai multe ori, termenii care intră în componența unui cuvânt compus își pierd sensul pe care îl au când există independent. Haideți să mai trecem o dată în revistă cuvintele formate. Acestea sunt de către, cu minte, oricare și după amiază. Este vremea să reținem următoarele lucruri. Unul dintre procedeele compunerii este alăturarea, care se mai numește și juxtapunerea sau parataxa cuvintelor. Vorbim de compunere prin alăturare când termenii din care este compus cuvântul nu depind unul de altul. De exemplu, în cuvântul după amiază, termenul după nu depinde de termenul amiază și nici invers, termenul amiază nu depinde de termenul după. Compunerea prin alăturare se poate realiza în mai multe moduri. Cu blank, adică având un spațiu între termeni, așa cum este cazul cuvântului de către, cu cratimă, așa cum se întâmplă în cazul cuvintelor după amiază, anglo-român sau cluj-naboca, sau prin contopire, cum este cazul cuvintelor despre sau oricare. Acum e timpul să exersăm și să vedem dacă am înțeles tipurile de compunere prin alăturare. Transcrieți din lista următoare doar cuvintele compuse prin acest tip de compunere, adică prin alăturare. Alegeți dintre Capre Neagră, Câmpul Lung, Dacoroman, Târgu Jiu, Bunăvoință, De Către, Dinspre, Papă Lapte, Oricare, Zgârie Brânză, Româno-Francez, Floarea Soarelui și așadar. Puneți din nou pe pauză prezentarea până când veți finaliza exercițiul. Din nou v-ați descurcat foarte bine. Iată și rezolvarea exercițiului. Cuvintele compuse prin alăturare din lista propusă sunt dacoroman, târgu jiu, de către, dinspre, oricare, româno-francez și așadar. Vă rog să rețineți și ortografia acestor cuvinte. Cuvântul dacoroman, cuvântul târgu jiu și cuvântul româno-francez se scriu cu cratimă. Cuvântul de către este scris cu blank, iar cuvintele dinspre, oricare, așadar, se scriu într-un singur cuvânt termenii din care sunt formați alipindu-se. Felicitări! Ați ajuns la finalul acestei lecții. A alătura este un verb generos, pentru că sensul lui permite apropierea termenilor, chiar alipirea lor. Totuși,
Nu putem pune unele lângă altele orice cuvinte pentru a forma cuvinte noi. Vă invit să fiți atenți când căutați și când explicați cuvinte obținute prin procedeul alăturării. La revedere!